Asta știi? Asta e casa veche, asta e casa... Asta e Da. casa lui Costache. lui Costache. Și a lui a fost acolo, în deal acolo. S-o dărâmat. Era dărâmată când... Da, era dărâmată cu 20 de ani casa, că eu am mutat aici, de la Aha. Vale. Da. Păi și bunicul Da. unde s-a Uite acolo sus, uite unde e tabla aia. Unde e Boșdeuca gardul? aia. Pe unde e gardul pe acolo. Nu știe că ea a cumpărat-o cu casa dărâmată deja. Da, nu. Sunt mutată eu aici de 22 de ani și n-am găsit casă eu aici. Da. N-am găsit. Nu, asta e, nu e. Dar măcar să filmezi locul așa să... Și asta e casa lui Costache, care a fost nepotul lui sau... Da. Nepot era? Nu, Sau frate? nu, era nepot și l-a crescut el de mic. Și-s mort și ei de când tetea. Păi Nea Costache are vreo 5 ani de când îi mor și el, dar Da. nu și sau l-a dezgropat acum. L-a dezgropat acum. Și tam s-o fița-i moartă, are vreo 12-13 ani și el. Da. Aș vrea să vă dau și o carte de la băiatul lui care îl cheamă Vasile Tacu, să o aveți așa, dacă a scris poezii, a fost învățător. Și mama lui s-a ocupat și a scos această cărticică și vrem să ne ducem și la școală. Să dăm Pentru biblioteca școlii, dacă se poate. O fi deschisă școala pe unde e? Când am venit eu încoace, e spre primărie. De la primărie, drept în față, pe dreapta. Aha, da, Cu două etaje. e cu 2 etaje. învață și după